Sunt Cristian Sima și vă aflați pe canalul Feed Your Greed. Ce s-a mai întâmplat de vineri până azi pe Wall Street și în general în piețele financiare? Cum noi, comunitatea Feed Your Greed, am chefuit de zor la Covasna și a ieșit un eveniment extraordinar, am stat de vorbă, am pus țara la cale, ne gândim să facem și un concurs foarte interesant online și așa mai departe. În timpul ăsta, chiar când eram la Covasna, a vorbit domnul Powell la Jackson Hole. La Jackson Hole, la sfârșitul lui august, în fiecare an, este un fel de conclav al Rezervei Federale. Federal Reserve strânge toți guvernatorii, toți bancherii, acționarii, băncile și are o reuniune în care președintele Federal Reserve ține un speech. În acest speech, domnul Powell a spus că își va schimba optica referitoare la dobânzi. Cum până acum a spus că optica lui este wait and see, așteptăm și vom vedea. Cum a spus că se uită mereu la core rate inflation și ultima inflație, mai ales la PPI, știți bine că a ieșit îngrozitor de mare. Surpriza a fost că își va schimba optica, deci ne așteptăm la o tăiere de dobânzi iminentă. Deja 75% și eu în live-ul pe care vi l-am făcut săptămâna trecută v-am zis că există șanse foarte, foarte mari ca în septembrie Rezerva Federală să taie cu 0,25 dobânzile și să le ducă la 4 cu 4,25. Acum suntem siguri, 100% Rezerva Federală va tăia dobânzi. Problema e de câte ori le mai taie până la sfârșitul anului și de câte ori le taie până la sfârșitul anului viitor. Piața muncii este destul de puternică și cum piața muncii nu e că s-a prăbușit și avem vreun șomaj de 4,6-4,7%, se pune problema dacă este binevenită o astfel de tăiere de dobânzi. În același timp, președintele Trump, care amenință cu destituirea pe domnul Powell de când a venit în funcție, deși domnul Powell este numit acum 8 ani de însăși președintele Trump. Numai că lui Trump nu-i plac oamenii care sunt independenți și el n-a înțeles că Rezerva Federală trebuie să lupte cu inflația și șomajul și nu cu tarifele sau cu politica guvernamentală. Domnul Powell a spus de mai multe ori că el lucrează cu datele clientului, adică administrația Trump poate să facă ce vrea ea, el observă ceea ce se întâmplă în piață, reacțiile pieței, și anume dacă piața muncii scade sau crește, dacă inflația scade sau crește, iar targetul Rezervei Federale e o inflație la 2%. Cum suntem departe de acest target de 2%, se pune problema că o tăiere iminentă de dobânzi n-ar fi benefică. Pentru că dacă tai prea devreme dobânzile, risci ca inflația să-ți reexplodeze și să ne reîntoarcem la inflații de 4-5%, cum aveam acum un an jumate. Iar acum 2 ani am dus inflația și la 9% în Statele Unite, nu vorbim de România. Bun, totuși în același timp, domnul Trump astăzi a demis-o pe Lisa Cook. Lisa Cook e unul din membrii Consiliului de Administrație, oricât n-ați putea înțelege, pentru că la noi la BNR ce zice Isărescu fac toți, ceilalți nu prea se pricep la Bancă Centrală, ceilalți membri ai Consiliului de Administrație, cei 9 membri ai Consiliului de Administrație de la Federal Reserve nu votează totdeauna la fel. De exemplu, ultima oară, 2 inși ar fi vrut să taie dobânzile, 7 inși au lăsat dobânzile neschimbate. Dacă domnul Trump reușește să o dea afară pe Lisa Cook, astăzi a anunțat că a demis-o și Lisa Cook i-a răspuns, da, dar nu poate. Pentru că problema președintelui Statelor Unite e că el numește guvernatorul, numește și câțiva membri din Consiliul de Administrație, după care nu poate decât cu motive foarte serioase să-i demită și are nevoie și de încuviințarea Congresului. Lisa Cook ce păcate are, în afară de faptul că nu vrea să taie dobânzile? Păi Lisa Cook a făcut ceea ce se numește o fraudă fiscală de ocupare. În Statele Unite, ca și în Elveția,
dacă ai mai multe case, plătești impozitele diferit și ai dobânzi la bancă diferit. Cam un fel de prima casă. Prima casă, la noi poți să iei un credit cu ajutor de la stat cu o dobândă preferențială pentru simplu fapt că e prima ta casă. Dacă cumperi a doua și a treia casă ca investiție și o închiriezi, atunci pentru acele case ai alte condiții mai puțin avantajoase ca cele de la prima casă. Așa și în Statele Unite și în Elveția, unde ai reședința principală și reședința secundară. Poți avea două case în care să stai doar tu, să nu le închiriezi cum ar fi reședința de vacanță și reședința principală. Dar nu poți avea două reședințe principale. Adică nu poți să ai în buletin două adrese. Trebuie să știe omul unde te găsește pe tine când te caută. Ei, și Liza Cook a declarat două reședințe ca reședințe principale, a beneficiat de dobânzi mai mici și asta este o fraudă de mortgage, fraudă ipotecară de ocupare. N-a declarat corect care e reședința principală și care e reședința secundară. Nu știu dacă a luat chirie pe ele, cert e că pentru asta Trump ar vrea să o demită. Numai că nu e un motiv pentru care poți să demiți. E adevărat, ea poate să plătească amendă sau așa mai departe, poate să plătească o amendă până la $1.000.000 că a profitat de două reședințe principale. Dar nu poți să o demiți că nu-și face treaba la Rezerva Federală. Dar domnul Trump insistă și mai ales foarte mulți sunt convinși că dacă ar pune pe cineva care ar avea spiritul de tăiere drastică de dobânzi, majoritatea de la Consiliul de Administrație al celor 9 guvernatori al lui Federal Reserve ar fi în favoarea lui Trump. Vom vedea ce se va mai întâmpla. Cert e că bursa vineri a luat-o la galop, s-a dus peste 4% Russell-ul. De ce? Pentru că firmele mici astea sub 2 miliarde de capitalizare sunt foarte împrumutate și dobânzile de 4,55 au o problemă. Titlurile de stat au crescut, dar totul s-a terminat vineri. De vineri până astăzi, aproape că am corectat. S&P-ul care a atins all-time high a dat înapoi jumate din ce a crescut vineri. Dow Jones-ul la fel, a crescut 800 de puncte vineri, dar ieri și astăzi deja a dat 400 înapoi și așa mai departe. Niciunul din vedetele tehnologiei nu s-au dus la stele vineri, dar toate acțiunile mici au crescut și indicii au fost la stele. În același timp, piața cripto. Piața cripto care a continuat să crească și sâmbătă și duminică, unde Ethereum aproape că a atins $5.000, ceea ce înseamnă all-time high, și Bitcoinul la fel a sărit într-o primă fază. Ce se întâmplă imediat după asta a venit corecția. Corecția pentru că chiar dacă vor fi tăiate dobânzile cu 0,25, nu știm dacă mai va exista o tăiere de dobânzi. Eu zic că va mai exista una în decembrie, dar nu mai mult. Iar riscul ca aceste tarife să aducă în piață inflație mai mare e foarte mare. La piața cripto, evident, altcoinurile, acolo unde lumea se împrumută ca să cumpere altcoinuri, pentru că dacă a crescut Bitcoinul la 120.000 și Ethereum la 5.000, o să crească și pognitorile. Uite că au crescut, dar nu toate, Elrondul nu crește, e tot 14 și tot la 10 se duce, dar nu contează asta, contează că și celelalte au corectat. Adică astăzi Bitcoinul nu mai e 120.000, ci e 109.000. Ethereum e 4.400 și rapid, într-o săptămână îl putem vedea din nou la 3.800 sau 3.600. Aurul și cu Bitcoinul au devenit refugiu. Când se vorbește de tăiere de dobânzi, ele cresc. Când se vorbește de tăiere de dobânzi așa cu parsimonie, nu mai cresc. Aurul a dat și el înapoi, Bitcoinul a dat și el înapoi și culmea e că titlurile de stat, TLT-ul ajunsese la 87 și acum 86,30, iar dobânzile la 10 ani au crescut astăzi. Deci au crescut pentru că orice atac al lui Trump asupra Rezervei Federale și asupra independenței instituției cea mai respectată din lume în domeniul financiar, nu face decât să scadă încrederea
investitorilor în dolar, în titlurile de stat americane și slavă Domnului 37 de trilioane de dolari sunt în titluri de stat pentru că ta e datoria publică a Americii și automat și piața reacționează. Deci vom trăi și vom vedea, poate până în septembrie vom mai avea un all-time high, dar cred că vom avea o toamnă mult mai agitată și agitată cu corecții importante, chiar și de 10%. De ce? Atât pe piața cripto, cât și mai ales pe piața bursieră. Mâine avem rezultatele Nvidia. Toată lumea se așteaptă ca Nvidia să dea rezultate excepționale și le va da excepționale și să anunțe că la anul le va face dublu. Și creșterea va continua și astfel deja AMD-ul, după ce a crescut el vinerea, a dat înapoi, azi crește din 163 în 168. Pe de altă parte, Jensen Huang a venit și a spus că acțiunile TSM sunt de cumpărat. Asta vă spun eu de 2 ani de zile și continui să vă spun. Nu pentru altul, dar dacă există un monopol total al microprocesoarelor de 2-3 nano, TSM-ul le face, doar TSM-ul le face și doar de el depinde bunăstarea inteligenței artificiale și dezvoltarea ei. A corectat masiv și Oracle, din 250 în 233, dar oricum e umflată. A corectat cam toată lumea în afară de Nvidia, care are rezultate mâine. Microsoft din 550 după rezultate s-a dus la 503. Facebook după 780 s-a dus la 740 și așa mai departe. Ce vreau să vă spun este că inteligența artificială și banii ăștia cheltuiți, mai nou, mai au un jucător. Guvernul american. Guvernul american a dus acțiunile Intel, care abia în 2026 s-ar putea să facă break-even, că până atunci tot pierde bani trimestru de trimestru, și care din 19 s-au dus în 25 pentru simplu motiv că domnul Trump a hotărât, după ce i-a spus CEO-ului că trebuie să demită, a venit cu CEO-ul, a bătut palma cu el, că totul e business în America, și guvernul a cumpărat 10% tranșă din acțiunile Intel. Astăzi apare o știre că Pentagonul va fi obligat de guvern să cumpere bucăți mari din firmele de armament. Asta ce înseamnă? Că guvernul american, care deja are de plătit 37 de trilioane de dolari, deja a hotărât ce va face cu banii ăia din taxe în plus, pe care încă nu i-a încasat. Va cumpăra acțiuni la firme private. Dar întrebarea e de ce domnul Trump cumpără la Intel și nu cumpără la Nvidia sau AMD? Pentru că Intelul merge prost, că o să facă Intelul fabrici? Păi nu e în stare. Intelul a mai primit un ajutor de 8 miliarde de dolari de la Biden să facă o fabrică la Cleveland și n-a făcut-o. Dacă Pentagonul se apucă să cumpere acțiuni la firme listate la bursă, am eu o idee la ce companie va cumpăra. La Palantir. De ce? Pentru că G.D. Vance e omul lui Peter Thiel, iar Peter Thiel are nevoie de capital ca de apă. Așa că așteptați-vă ca acea creștere de la Intel să o vedeți la un moment dat când se va anunța știrea și la Palantir. Toate astea sunt colaborate cu alte probleme de pe piețele extra-americane. În Franța azi indicele cade cu 2%, toate acțiunile se coboară între 1 și 5%, pentru că guvernul lui François Bayrou a înnebunit, între ghilimele. A cerut vot de încredere în Parlament, știind că opoziția este majoritară, poate să dărâme guvernul și dacă guvernul va cădea, pentru președintele Macron va fi aproape imposibil să formeze un alt guvern. De când președintele Macron a făcut prostia secolului și a dizolvat Parlamentul, unde avea o majoritate partidul lui, după alegerile europene în care a luat doar 12%, după ce a dizolvat Parlamentul, a organizat alegeri unde extrema stângă, nu extrema dreaptă, extrema stângă, Franța nesupusă, la France insoumise, al lui Jean-Luc Mélenchon, fostul șef ai comuniștilor francezi, a obținut
o cotă destul de importantă, 20 ceva la sută din Parlamentul, din adunarea la Asamblea Națională. Acum, atât extrema dreaptă cât și extrema stângă nu au fost cooptate la guvernare. Drept urmare, François Bayrou, care e un fel de dreapta spre extremă dreaptă, a făcut un guvern, după ce primul guvern a căzut, și acest guvern trebuie să treacă bugetul. Iar bugetul trebuie să fie restrictiv. Comuniștii vor să cheltuie bani. Comuniștii nu mai vor bani pentru înarmare, deși Macron îi e frică de ruși și de război și vrea bani pentru înarmare, astfel încât că primul ministru François Bayrou a ales calea de a se prezenta în fața Parlamentului și a cere un vot de încredere. Dacă va trece, va rezista mult și va trece și bugetul automat. Știți că e celebra lege cu asumarea încrederei, există și la noi în Constituție. Dacă însă nu va trece, guvernul automat va fi demis și cum Macron nu poate dizolve adunarea națională, Parlamentul încă o dată, pentru că a făcut-o odată în mandatul ăsta, va trebui să numească un alt prim-ministru care să reușească să facă un guvern. Și dacă Mélenchon și cu Marine Le Pen, care oricum e supărată pentru că a fost condamnată și nu mai poate participa la viitoarele alegeri prezidențiale, nu mai știu când sunt, în 2027, atât extrema dreaptă cât și extrema stângă nu vor vota niciun alt guvern fără participarea lor. Situația politică din Franța e atât de incertă și neclară, încât influența ei asupra bursei franceze e azi, dar va avea influența asupra tuturor burselor europene, Franța fiind a treia piață financiară a Europei, după Germania, Frankfurt și Londra. Mai departe, avem delistarea lui Evergrande. Știți că am vorbit eu despre criza imobiliară care o să apară și în România și în America venind în China. Unde Evergrande, dacă vreți, revedeți acel video despre Evergrande, guvernul chinez n-a mai rezistat și a trebuit să delisteze acțiunile Evergrande după ce a popat peste 70 de miliarde de dolari într-un mamut imobiliar, cel mai mare dezvoltator imobiliar din lume, care are milioane de apartamente nevândute. Există blocuri întregi unde se aprinde lumina așa numai ca să nu strice peisajul în diverse orașe chinezești. La un moment dat am citit un articol în care spuneau că dacă fiecare neamț care nu are casă ar primi cadou o casă în China, încă ar mai rămâne case nevândute în Republica Populară Chineză. Să ne așteptăm ca un eventual faliment Evergrande, deși eu cred că statul chinez va băga mâna în buzunar și va scoate câte sute de miliarde e nevoie ca să o salveze, numai că uneori pe cine nu lași să moară de gripă, îți dă știe gripa, moare de cancer, îți dă știe cancerul și provoacă o nenorocire. Adică dacă l-am fi lăsat în 2007 pe Country White Financial să crape și nu l-am fi salvat, dacă l-am fi lăsat în mai 2008 pe Bear Stearns să crape, n-ajungea la Lehman Brothers și n-ajungea la măcelul de sfârșitul lui 2008 și 2009. Așa că vom vedea ce vine și din China. Share, like, subscribe, fiți în continuare pe canalul Feed Your Greed, unde puteți afla toate știrile financiare din toată lumea în direct. Toate bune! Să fii vizibil în 2025 nu e esențial, e obligatoriu. Eu lucrez cu agenția de marketing și publicitate Magic 360 și rezultatele se văd în cifrele pe care le obțin pe TikTok, pe YouTube și pe toate rețelele mele de socializare. Agenția Magic 360 e specializată în podcasturi, e specializată în gestionarea conturilor de TikTok, Facebook, Instagram și YouTube. Intră pe Magic 360, spune-le că vii din partea mea și vei beneficia de o consultare gratuită pentru ceea ce tu ai nevoie.
share, like, subscribe.